În episodul 3 din Romontania ne uităm din mers la o cascadă, nu ne abatem de la traseu, rearanjăm mobila. Ia, uite, dragul, cred că stau bine. Așa bine? La marginea de stânga? Așa. Ok. Bun. Episodul 3 din Romontania. E dimineața, e ora 6 și un pic, ne-am trezit cu noaptea în cap. Deși e cea mai lungă zi, 20 iunie, e cea mai lungă zi azi, aproape cea mai lungă zi, așa pare. Ne-am trezit dimineața ca să prindem poate singura zi cu soare din ultimele 3 săptămâni. Vrem să urcăm pe vârful Gugul din Munții Godeanu, dar nu puteam să nu ne oprim puțin la barajul Gura Apelor. Din fericire suntem singurii de pe aici, noi și căderile de pietre de pe drum. Ok, am vorbit destul. Gura Apelor, baraj. Ne vedem pe traseu. Așadar, ne aflăm în Munții Godeanu, la lacul Gura Apelor. Vrem să mergem pe drumul forestier cu mașina cât mai aproape de startul traseului propriu-zis. Apoi vom urma triunghiul roșu până pe vârful Gugu, 2291 de metri. După cum se poate vedea, planurile noastre au fost puțin date peste cap. Din cauza ploilor abundente din ultimele 2 săptămâni, sunt căderi de pietre peste tot în jurul lacului și pe ultima porțiune de drum n-am mai fost date la o parte, așa că arată cum vedeți în spate. De asta trebuie să lăsăm mașina mai în spate decât am fi vrut inițial și vom face pe jos prima porțiune de traseu. Am pornit astfel la pas pe cei extra 5 km până la startul traseului Triunghi Roșu. Partea proastă, dacă plouă mult, e că poți să dai peste căderi de pietre. Partea bună e că prind viață cascadele, mai mici sau mai mari. N-am zăbovit mult pentru că am vrut să recuperăm timpul pierdut, așa că am grăbit pasul pe traseul ce șerpuiește pe lângă părâul Lăpușnicu Mic. Din păcate, ploile din ultimele săptămâni s-au transformat într-o viitură și viitura a luat podul către începutul propriu-zis al traseului. Ok, suntem vânătători mediocri, dar nici noi nu o să ne comentăm să trecem așa ceva. Hai să privim partea bună. Într-adevăr, traseul se termină mai repede decât am fi preconizat și am fi dorit, dar când mergi într-un loc nou, e bine să-ți lași câte ceva de făcut și în continuare. Bine, n-am făcut foarte multe aici astăzi, dar măcar am simțit așa gustul zonei și cu siguranță o să ne întoarcem aici ca să terminăm traseul, când vor fi reparate podul și drumurile. Dacă n-am fost în stare să trecem pârâul ăsta la pas sau not, măcar l-am trecut în zbor. You used to kiss me like your lips that caught fire with no ties. Now smoke gets in my eyes. Blow back, come it, blow back, come it, blow back, come it, blow back, call it, blow back, come it, blow back, come it, blow back.
Resemnați, ne-am decis să le luăm micul dejun fix acolo, iar apoi să ne întoarcem la mașină. Pe drum însă am găsit un fel de peninsulă pe care am decis să o explorăm mai în detaliu. Da, acolo e bine. De obicei, obiectivul meu este să termin un video ori într-un vârf de munte, ori la o cetate, ori când ajung unde mi-am propus. Dar din păcate azi, ca adesea în viață, ce calcule mi-am făcut de acasă nu s-au potrivit cu viitura pe care am găsit-o în teren. Important este să lucrezi cu ce ai și să scoți maximul din asta. Cam asta a fost Romontania episodul 3. Până data viitoare, la revedere!